prieteni, bună seara și bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Obiectiv Medical. Ne reîntâlnim în această seară pentru a discuta despre barză. Se spune că o femeie, atunci când este îndrăgostită, resimte o dorință reală și persistentă și sinceră de a avea un copil împreună cu bărbatul pe care îl iubește, indiferent care este situația socială sau economică a cuplului. Desigur, de multe ori de la dorință la faptă este un drum lung, pentru că până la urmă suntem persoane raționale care știm că nașterea unui copil este nu numai o dorință, ci până la urmă o responsabilitate. Să presupunem totuși că un cuplu dorește un copil, este pregătit să aibă un copil și acest copil nu mai apare. Barza întârzie să vină și toată lumea se întreabă de ce. În termen medical, această întârziere a venirii berzei se numește infertilitate, iar despre infertilitatea de cuplu vom vorbi în această seară cu invitatul ediției noastre, domnul doctor Romeo Nicolau. Domnul doctor, bună seara și bine ați venit! Să bună seara! Domnule doctor, haideți să, pentru început, să stabilim ce este infertilitatea. Dacă ar fi... Da, a fost foarte plăcută prezentarea dumneavoastră. Infertilitatea o definim la ora actuală ca o lipsă, în cadrul unui cuplu, lipsa unei sarcini după un an de activitate sexuală regulată. Aici putem să spunem că au fost mai multe definiții de-a lungul timpului. Am vorbit la un moment dat, urmă cu câțiva ani, de lipsa unei sarcini după 2 ani de activitate sexuală. La ora actuală tot s-a scăzut această perioadă și putem defini la ora actuală infertilitatea sau sterilitatea. E aproximativ același lucru. Dacă doriți, termenul de sterilitate se folosește tot mai puțin, pentru că are o conotație care este ireversibilă. Când vorbim de cineva, un cuplu steril, este steril în urma tuturor tratamentelor efectuate și s-a etichetat ca fiind un cuplu steril. Iar infertilitatea înseamnă că este o stare posibil tratabilă. Exact. Și atunci, bine, noi vorbim de un an de zile de activitate sexuală regulată și neprotejată, bineînțeles. Și neprotejată. Probabil că foarte mulți telespectatori ar întreba ce înseamnă o activitate sexuală regulată. Da, noi putem să o definim, noi ca specialiști putem să o definim, adică existența unor raporturi sexuale cu o frecvență de aproximativ 3 pe săptămână, care trebuie să aibă loc în perioada așa zisă, perioada fertilă a ciclului menstrual. Și noi observăm cuplurile sterile care vin la noi. Asta este una dintre chestiunile pe care le discutăm întotdeauna de la prima întâlnire. Care este frecvența raporturilor sexuale? Viața de astăzi a devenit foarte trepidantă, cuplurile se întâlnesc tot mai rar, există persoane care au foarte multe delegații, pleacă în străinătate, lucrează în străinătate și sigur că nu e suficient să venim în vacanță sau într-un concediu sau într-o mică vacanță de o săptămână și să ne reîntoarcem. Să încercăm să rezolvăm totul într-o singură săptămână. Deci, dacă doriți, cam asta am putea spune despre definiția infertilității. Acum putem defini, dacă vreți, și fecundabilitatea. Adică noțiunea de fecundabilitate se referă la acel procent care este procentul ca în timpul unui singur ciclu menstrual și în urma unor relații sexuale regulate, o femeie să rămână gravidă. Trebuie să știți că într-o lună sau pe parcursul unui ciclu menstrual, chiar și cu activitate sexuală regulată, când vorbim de un cuplu fără sterilitate, fără infertilitate, șansele ca pacienta respectivă să rămână gravidă este de numai 25%. Asta înseamnă că într-o lună, vorbeam de o singură lună, dacă vorbim de 6 luni de zile, putem ajunge, să zicem, la un 60%. Dacă vorbim de un an de zile, putem ajunge la un procent de 80%. Ca să înțelegem mai bine ce înseamnă fecundabilitatea, este că cuplurile care se căsătoresc și în prima lună după căsătorie
sigur că începe activitatea sexuală regulată, ea poate că există și înainte, dar poate că este probabil o activitate sexuală în ideea de a concepe o sarcină, da. Așa. Deci, după o singură lună de activitate sexuală regulată, șansele ca persoana respectivă să rămână gravidă este de numai 25%. Și după o jumătate de an, de 60%. Domnule doctor, permiteți-mi să fac o paranteză. Înseamnă că dacă un cuplu, să zicem la un moment dat, are activitate sexuală, dar au și măsuri contraceptive și la un moment dat renunță la aceste măsuri contraceptive în ideea de a avea un copil, faptul că femeia nu rămâne gravidă în prima lună sau a doua nu trebuie să-i sperie, nu trebuie să existe o problemă. Așa cum ați spus dumneavoastră, șansa reală este de 25%. Da, trebuie nu să este așteptăm. un efect secundar al metodelor contraceptive. Trebuie să așteptăm un an de zile, cred, și asta se recomandă tuturor cuplurilor care doresc copii. Se recomandă o activitate sexuală regulată timp de un an de zile și dacă după un an de zile nu există nici o sarcină care apare, atunci asigur că trebuie să ne adresăm unui specialist. Acum discuțiile se pot divaga în multe direcții. Dăm un an de zile la un cuplu tânăr, dar la o pacientă care are o anumită vârstă, care să spunem că ajunge la 38 de ani, s-a căsătorit mai târziu, după căsătorie dorește destul de repede un copil, dar are 38 de ani, sigur că probabil nu o să așteptăm un an de zile să începem analizele sau să începem explorările care trebuie făcute în caz de infertilitate. Am înțeles, deci până la urmă este relativ. Domnule doctor, având în vedere că emisiunea a început cu oarecare întârziere, foarte pe scurt, de câte tipuri este infertilitatea? Deci noi definim, dacă ar fi să ne referim la infertilitatea feminină, o definim ca infertilitate primară, adică o infertilitate, o pacientă care n-a fost gravidă niciodată, deci n-a avut o sarcină niciodată și asta este... Să zicem în cadrul unui sindrom genetic, da. Și este o infertilitate secundară, e vorba de pacientele care au mai prezentat una sau două sau chiar mai multe sarcini, dar la un moment dat n-au mai putut rămâne gravide. Deci ele au un copil sau chiar au doi copii sau avorturi, da, și la un moment dat această capacitate de a procrea la un moment dat pierdută. nu mai poate rămâne gravidă din diferite motive și asta este infertilitatea sau sterilitatea secundară. Să stabilim aceste motive. Bine, acum... Da, iarăși, foarte pe scurt. Foarte pe scurt. La un moment dat voi selecta. Spuneți-mi doar așa tronsoanele, categoriile, pentru că sunt foarte multe și după aceea aș dori să ne intrăm în amănunte doar la cele, să zic, bacterii. Eu m-am referit acum la infertilitatea sau la sterilitatea feminină, la cauzele feminine. Trebuie să știm că aproximativ 30-35% din infertilități au o cauză feminină, cam tot 25-30% au o cauză masculină. Deci și bărbații pot să fie cauză? Bineînțeles. Da. E un procent de 20%, variabil, 20-25% în care există cauze asociate, și feminină și masculină, și mai există cu procente variabile între 10 și 15% așa numitele infertilități inexplicabile, a căror cauză nu o cunoaștem și pe care, cu toate explorările făcute, nu ajungem să depistăm exact care este cauza infertilității. Deci asta referitor la cauză, referitor la tipurile de infertilitate feminină, am spus cea primară și cea secundară, cum am discutat anterior. Acum, referitor la cauzele de infertilitate, aici este Dar numai subiect. pe categorii, aș dori să le amintiți. Deci e foarte mult de spus. Eu cred că ar trebui menționate cele mai importante. Da, bineînțeles. Cele mai importante și să insistăm asupra unor elemente care sunt importante în special pentru paciente și pentru tinerele fete, că bănuiesc că aici este problema în legătură cu viitorul lor și dacă ar fi să amintim, una dintre cauzele importante ale infertilității feminine este cauza mecanică. Deci cauza prin obstrucții tubare, așa numitele sindrome obstructive tubare, care duc la
infertilitate. Care ar fi Deci cauza cauza acestor obstrucții sunt de obicei infecțiile. Infecțiile genitale, care sunt de foarte multe etiologii bacteriene. Sigur, aceste infecții trebuie, dacă există o infecție, chiar și la o fată tânără, ele trebuie diagnosticate cât mai repede și tratate ca atare cât mai bine și cât mai corect. Și atunci riscul de sterilitate este mai mic. Dacă vorbim despre infecții, că despre infecții genitale, ăsta este unul dintre elementele importante ale sterilității. Să vă dau așa numai un exemplu, la o persoană care a avut o salpingită, adică o infecție tubară, un puseu de salpingită duce la 15% sterilitate. 2 pusee de salpingită ajungem la 30% sterilitate. Și la 3 pusee de salpingită ajungem la un procent de aproape 75%, 70-75% de sterilitate. De aceea e foarte important puseele infecțioase, tubare, genitale, să fie diagnosticate și tratate ca atare din timp. Și aici ar fi de vorbit și despre viața sexuală a fiecărei paciente, nu numai viața sexuală de la căsătorie, ci și antecedentele pe care au fost înainte de căsătorie. E foarte important ca tinerele fete să aibă o protecție efectivă, și aici vorbim de prezervative, o protecție efectivă, astfel încât ele să aibă un risc cât mai mic de infecții genitale. Și implicit asta să ducă la un risc cât mai mic de sterilitate. Dați-mi voie să subliniez pentru telespectatori ideea dumneavoastră, aceea ca o femeie în timpul vieții sale, indiferent că este pregătită sau nu este pregătită să aibă copii, în momentul în care se sesizează anumite simptome de natură din sfera genitală, să se prezinte la medicul ginecolog, medicul de familie și după aceea medicul ginecolog pentru un consult și un tratament. Pentru liniștea telespectatorilor noastre, aș dori să subliniez faptul că medicul ginecolog nu judecă nici vârsta, nici activitatea sexuală a unei paciente. El are rolul doar de a trata, de a ajuta pentru ca ea să nu aibă repercursiuni pe viitor. Nu, deci asta este profesia noastră. Asta este profesia noastră, nici nu se pune problema. Deci noi judecăm fiecare caz în parte din punct de vedere medical. Doar medical și nu social. Eu mi-am permis să vorbesc despre aceste probleme pentru că sunt probleme importante. Toate bolile cu transmitere sexuală, putem discuta aici despre bolile cu transmitere sexuală care duc implicit la aceste infecții genitale. Noi trebuie să ne protejăm, fetele trebuie să știe că ele se pot proteja, trebuie să aibă o viață cât mai decentă. Vreau să spun că există chiar anumite grupuri, noi le numim persoane cu risc pentru boli cu transmitere sexuală. Sigur, sunt persoane care au o viață mai dezordonată, sunt fete care nu au un partener stabil, sunt chiar paciente care au multipli parteneri, etc. Deci noi vorbim de o mare problemă care de fapt duce la infecții și la sterilitate și de aici trebuie să știm că trebuie să ne protejăm și putem să ne protejăm. Prezervativele există acum, există peste tot și eu cred că este una dintre metodele de a se proteja. Fiecare pacientă trebuie să facă, fiecare om, femeie trebuie să facă efortul să fie responsabilă, bineînțeles. Să nu riște inutil. Domnule doctor, revenind la cuplurile infertile, așa cum ați spus, nu există femeie infertilă, este cuplul infertil, cel puțin în prima fază. Haideți să stabilim totuși cum se face diagnosticul stării de infertilitate, sterilitate eventual. Deci se prezintă un cuplu la o consultație, în care se menționează că nu există niciun produs de concepție, nicio sarcină în ultimul an. Câteodată cuplurile vin chiar și după 6 luni sau 3 luni de activitate sexuală foarte
pacientați că nu există nicio sarcină. Noi facem o primă consultație, un prim abord, ne elucidăm asupra posibilelor cauze, făcând o anamneză, un interogatoriu cât mai amănunțit și ne putem da seama de multe ori care ar fi posibilele cauze. Și în funcție de aceste elemente pe care le avem de la prima consultație, asta e bine de știut că un cuplu care vine la un medic pentru infertilitate e bine să vină împreună, așa, și să asiste la această consultație amândoi. Sunt multe probleme care le putem discuta și probabil că și soțul pacientei trebuie să înțeleagă anumite situații și anumite lucruri și sigur ne putem elucida asupra unor posibile cauze și atunci ne îndreptăm investigațiile în direcția respectivă. Nu procedăm la investigații complete, sunt foarte multe investigații care se pot face în sterilitate, nu le putem face de la început pe toate, le facem prin etape, vedem care sunt primele rezultate a investigațiilor respective și ulterior abordăm investigațiile care sunt mai invazive, pentru că există chiar și investigații mai invazive și aici exemplul cel mai clasic este laparoscopia diagnostică, adică acele operații pe care noi le efectuăm, în care noi vizualizăm prin tehnici video, vizualizăm direct, să zic așa, uterul, aspectul trompelor, aspectul ovarelor, dacă există sau nu aderențe în cavitate și vedem dacă există anumite cauze care ar putea explica sterilitatea. De la laparoscopia de diagnostic, haideți să trecem la laparoscopia de tratament. Am trecut direct, am menționat-o doar pentru că ar fi una din etapele mai fine. Există examenul clinic, pe primul loc, împreună cu anamneza, cu discuția. Urmează paraclinic, metode imagistice, radiografii, nu? Acea histerosomnografie, ecografii, analize de laborator și în ultima instanță chiar și laparoscopia, să zicem. La femeie putem face o examinare care e destul de simplă și puțin invazivă, în care noi vedem destul de bine dacă trompele sunt sau nu permeabile. E vorba despre histerosalpingografia pe care dumneavoastră ați... O secundă, colegii din regie, aș ruga dacă ne puteți prezenta imaginea cu HCG normală. Cu histerosalpingografie normală. Noi, între timp, vom continua discuția. Și ce se vizualizează cu ajutorul acestei radiografii? Bine, deci în principal, în sterilitate ne interesează permeabilitatea tubară, dacă vorbim despre sterilitatea de cauză mecanică, feminină de cauză mecanică. Deci aici sunt câteva imagini, în care se observă trompele, nu știu dacă se observă foarte bine, sunt foarte fine trompele. Să vedeți puțin. Așa. Aici este deja un uter. Aici este o cavitate uterină, este un caz pe care eu vi l-am prezentat pentru că un caz a fost destul de interesant, era vorba de un sept uterin. Acesta este septul uterin care a fost operat, s-a făcut o rezecție a septului uterin pe cale histeroscopică și s-a ajuns la o cavitate uterină unică și asta având în vedere că septul poate reprezenta o eventuală cauză de infertilitate prin faptul că nidația sau fixarea oului la nivelul septului este soldată de un risc mai mare de avorturi din cauza vascularizației mult mai mici la nivelul septului. Și de multe vascularizația sau și se pun și probleme de distensie, de dilatație a uterului? Și probleme de distensie, dar atunci e vorba de avorturi mai tardive. Dar când e vorba de avorturi mai precoce pe un uter septat, de multe ori se produce avortul din cauza nidații deficitare și asta implicit prin vascularizația mai mică la nivelul septului.
atunci asigur că se fac aceste operații histeroscopice pentru a avea o singură cavitate uterină și a face practic rezecția septului respectiv. Dacă se poate, imaginea anterioară încă o dată. Da. Așa, aici este imaginea aceluiași caz, aceeași pacientă după o intervenție chirurgicală de corecție. Da, exact. În care deja uterul arată o cavitate și nu zonă, să zic așa, bicornată. Da. Sau o formațiune bicornată. Aceasta ar fi, malformațiile congenitale ar fi una din și malformațiile trebuie depistate, ele pot fi cauză de sterilitate, dar histerosalpingografia rămâne una dintre investigațiile care ne ajută în diagnosticul obstrucțiilor tubare, a sterilităților feminine de cauză mecanică prin obstrucții tubare. Acum, dacă vrem să trecem, să facem o paranteză și să zicem că și laparoscopia este o metodă la fel de bună, este mult mai bună, dar este o intervenție chirurgicală și care presupune o anestezie, presupune alte costuri, alte pregătiri, o echipă. Exact. Da. Și atunci, dar la laparoscopie noi putem pune în evidență mult mai multe lucruri, nu numai permeabilitatea tubară, putem pune în evidență anumite aspecte din cavitatea abdominală, să vedem cum arată uterul, special în exterior, cum arată peritoneul, cum sunt trompele, dacă există sau nu aderențe. Sunt acele membrane care se formează în cavitatea abdominală, în special în urma unor intervenții chirurgicale și care, prin tracțiune, pot duce la obstrucție tubară, obstrucție mecanică. Și sigur că laparoscopia ne permite ca în aceeași ședință să punem diagnosticul de sterilitate prin obstrucție tubară și să efectuăm și actul chirurgical corespunzător, respectiv să putem, dacă e posibil, să permeabilizăm aceste trompe. Bine, mai există boli care pot explica sterilitatea, cum ar fi endometrioza. Eu nu vreau să intru... Se face tratament. Deci să zicem tipul de tratament. Este acest tratament chirurgical pentru cei cu obstrucții mecanice, în special pentru cei cu aderențe. Tratament medicamentos pentru cei cu infecții bacteriene, dar aici problema este, așa cum ați spus, dacă pacienta este la al doilea, treilea puseu de salpingită, tratamentul va distruge bacteriile, ea va fi oficial formal sănătoasă, dar poate să fie sterilă. Acum, din păcate, în infecțiile astea genitale avem de-a face de multe ori, în 70% din cazuri, avem de-a face cu germene care se localizează în celule și chiar dacă am tratat bine aceste infecții genitale, la un moment dat, ele, după un timp variabil, ele pot recidiva, în special când există o rezistență a organismului mai scăzută. Acum, nu știu, infecțiile acestea se numesc infecții clamidiene, vorba de un germene, Chlamydia trachomatis, e un pic mai complicată situația, dar trebuie să știm că o infecție cu un asemenea germene, chiar dacă este tratat foarte bine, poate în anumite situații să recidiveze. El se cantonează, microbul se cantonează la nivelul citoplasmei celulare și se poate reactiva în anumite situații. Deci bacteria are mijloace să scape de treabă. Noi întotdeauna punem problema ca, mai ales la o fată tânără care nu are copii, și când face o infecție genitală, să o diagnosticăm cât mai repede și să o tratăm cât mai repede și cât mai bine. Și aici e vorba în special de terapie care durează 2-3 săptămâni, deci tratament antibiotic timp de 2-3 săptămâni. Aceste tratamente bine efectuate oferă un risc mult mai mic de recidivă ulterioară. Deci infecțiile acute sau în primele faze ale cronicizării sunt mult mai ușor și cu rezultate mult mai bune de tratat decât cele cronice. Trebuie tratate de la bun început și cât mai bine, adică să folosim o asociație antibiotică corectă și să aibă o durată tratamentul corespunzătoare. Acum, asigur că dacă e vorba de o infecție genitală cu conținut purulent în cavitatea tubară, în trompe,
acolo necesită chiar și o operație laparoscopică, adică o operație pentru drenajul trompelor și pentru lavajul sau spălarea bine a cavității peritoneale, și aceste gesturi oferă sigur o șansă de vindecare mai mare. Am înțeles. Ce altă metodă de corectare? Până la urmă, de nu-i tratament, vorba, asta este infertilitatea mecanică, avem și o infertilitate hormonală. Deci avem multe paciente care au anumite dereglări de ciclu menstrual. Dereglările astea pot avea o cauză fie la nivelul ovarelor, fie la nivelul altor organe sau altor glande endocrine. Deci aceste tulburări de ciclu menstrual sau tulburări hormonale pot avea cauză ovariană, dar pot avea și cauză, dacă doriți, la nivelul glandei hipofize, la nivelul hipotalamusului, deci la nivel cerebral, și pot avea chiar și cauze la nivelul glandei tiroide, la nivelul glandelor suprarenale. Deci sterilitatea hormonală, de cauză hormonală feminină, nu are implicit o cauză ovariană. Poate avea o cauză și în alte organe sau în alte glande endocrine. Și de aceea de multe ori există o colaborare între noi și medicii endocrinologi în găsirea cauzelor exacte a sterilității hormonale și în așa fel încât să găsim și cauza și să găsim și tratamentul sau să oferim tratamentul cel mai adecvat. Domnule doctor, dați-mi voie să-mi cer scuze pentru ritmul alert al emisiunii, dar așa cum ați zis, subiectul este deosebit de vast, așa că îmi par rău, trebuie să trag de dumneavoastră. Aș dori să discutăm despre metode de corectare a infertilității, a sterilității. Ce ziceți de fertilizarea in vitro, fertilizarea asistată? Deci asta ar fi ultima procedură care trebuie abordată în cadrul tratamentului de sterilității, în cazul în care, în special în cazurile în care cu tratamentele clasice pe care le avem la dispoziție nu obținem niciun rezultat. Deci fertilizarea in vitro la ora actuală are o evoluție extraordinară pe plan mondial. Sigur că există niște blocaje și blocajele astea economice sau nu legislative? Există niște blocaje științifice. Am înțeles. Adică cel asta mai... le numim limite temporale pentru că poate în timp vor fi depășite. Da, deci s-au ajuns la niște procente maxime ale rezultatelor în fecundația in vitro și pasul de netrecut este procesul de nidație. Acolo avem foarte multe probleme pe care știința încă nu le explică sau nu știm încă care sunt toate mecanismele nidației, a fixării oului în cavitatea uterină. Asta vreau să zic, deci în limbaj popular putem face embrionul, problema să fie primit de mamă putem avea embrion, putem avea într-un centru de fecundație in vitro să obținem embrion, putem să-i congelăm, sarcina. Asta este problema. Deci nu știm de multe ori când se face embriotransferul de ce nu se obține o sarcină și nu știm multe mecanisme care stau la baza acestei fixări, adică a fixării oului, a embrionului în cavitatea uterină. Dar dacă vorbim de fecundația in vitro, cred că ar trebui să știm că este ultima etapă terapeutică atunci când rezultatele sau investigațiilor și a tratamentelor efectuate până atunci nu ne-a dat niciun rezultat. Sigur că la paciente care depășesc o anumită vârstă, la care e vorba de o sterilitate mai veche, nu o să uzăm de alte metode clasice, ci o să trecem direct la procedura de fecundație in vitro. Dar în marea majoritate a cazurilor trebuie să utilizăm metodele clasice, metodele de terapie hormonală, metodele de tratament laparoscopic în cazul infertilităților mecanice, metodele de tratament al disovulațiilor sau lipsei de ovulație tot prin medicamentele pe care le avem la dispoziție și în ultimă instanță să abordăm și subiectul fertilizării in vitro. Este un subiect care e foarte modern. O vedetă. Da? Un subiect vedetă, un pic.
Și noi sperăm să avem posibilitatea de a efectua în viitorul apropiat, noi sperăm să avem posibilitatea să nu mai trimitem pacientele noastre în alte țări sau în alte centre, ci să avem un centru de fertilizare in vitro și în Târgu Mureș. Asta este. Chiar vreau să vă întreb, totuși Târgu Mureșul este un centru universitar medical, avem pretenții, există vreo șansă să apară? Tocmai mi-ați răspuns la întrebarea nerostită. Este posibil să apară sau chiar va apărea un centru medical? Deci noi sperăm ca în viitorul apropiat, datorită unei investiții serioase în regim privat, să avem un centru de fecundație in vitro și mai exact e vorba de Centrul Medical Nova Vita San, care are în plan realizarea unui astfel de centru de fecundație in vitro. Credem noi că până la anul, în vară sau cel târziu până în toamnă, să fie și funcțional. Vom vedea, sunt niște etape care trebuie parcurse. Este o muncă este un domeniu destul de incipient, de pionierat, să zic așa, în România și necesită un proiect foarte serios. Înseamnă că în aproximativ 2 ani vom putea vedea primii bebeluși, fotografiile primilor bebeluși. Poate veți fi chemați ca și naș. Însă, repet, este o procedură care trebuie folosită după ce celelalte proceduri care le avem și pe care noi le folosim de ani de zile, le avem la dispoziție, le folosim de stimulări, toată terapeutica chirurgicală o folosim și în situațiile în care nu avem rezultat, trebuie să oferim cuplurilor această variantă. Până la urmă, dar cu rezultate bune. Domnule doctor, emisiunea noastră se apropie de sfârșit. Dați-mi voie să concluzionez spusele dumneavoastră. În principiu, orice femeie care și-a început viața sexuală, în cazul în care se sesizează niște simptome în sfera genitală, să se prezinte la medic pentru tratament, lăsând la o parte jena sau falsa pudoarea care nu își are loc în aceste situații, pentru că poate să aibă repercursiuni grave asupra vieții ei. Pentru cuplurile care doresc un copil și li se pare că acest copil întârzie să apară, să se prezinte de asemenea la medic, dacă se poate împreună, pentru a începe investigațiile împreună, după care investigațiile vor fi continuate pe acel partener care este suferind și de asemenea ca o veste bună din partea Târgu Mureșului, indiferent care este situația, până la urmă vor exista rezolvări. Mă refeream la acea fecundație in vitro ca ultimă soluție. Domnule doctor, vă mulțumesc pentru participare. Vă mulțumesc. Ultimul cuvânt vă aparține. Eu n-am decât să dau un sfat tuturor mamelor care au fete să aibă o relație destul de amicală, destul de strânsă cu fetele lor, să le explice de la început toate riscurile care implică o anumită viață, în special ce implică începerea vieții sexuale, să știe lumea că este foarte bine să ne protejăm de la bun început, să nu existe niciun fel de rezervă în a discuta cu un doctor și dacă e vorba de sterilitatea propriu-zisă, că vorbeam de sterilitatea mecanică datorită infecțiilor, dacă e vorba de o sterilitate propriu-zisă, să nu ezităm să consultăm un medic specialist care e specializat în domeniul ăsta. Am înțeles. Încă o dată vă mulțumesc pentru participare. Stimați telespectatori, emisiunea noastră se încheie aici. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Ne reîntâlnim săptămâna viitoare la aceeași oră, iar din partea echipei Știi TV, pentru colegul nostru Călin Podar, însănătoșire grabnică. O seară plăcută tuturor! Îmi cer scuze, așa v-am...